Sirop pentru tuse seacă și tuse productivă, preparat acasă. Avem nevoie de o ridichie de toamnă, da, mai mare, pe care o spălăm foarte bine, dar nu o curățăm de coajă. O cănuță cu puțină apă și miere, indiferent de care. Eu prefer mierea zaharisită, deci miere de la oameni, cumpărată de la oameni din piață. Mierea zaharisită, suntem siguri că este miere naturală, nu are adaos de apă cu zahăr. Da? Mulți se feresc de mierea zaharisită, dar e foarte bună, e naturală, fără nimic în ea. Da? În momentul în care se zaharisește, suntem siguri că nu avem altceva decât miere. Cum procedăm? Despălăm ridichia foarte bine, fără să o curățăm, da? Îi lăsăm și rădăcina, dar o tăiem puțin, da? Nu o lăsăm așa lungă. Apoi tăiem ridichia deasupra, unde a avut frunzele, și cu ajutorul unei linguri sau lingurițe o scobim cât putem de mult, da? Îi scobim miezul. Ușor, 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 până reușim să o scobim foarte, foarte adânc, ca să putem pune mierea. E foarte sănătos când avem o jenă în gât după o răceală, când avem o tuse, da? Nu punem la frigider. O lăsăm la temperatura camerei, pentru că dacă avem o problemă la gât, nu ne trebuie rece. E foarte bună pentru copii și pentru adulți, fiind cu miere, e foarte dulce și copiii o agrează dulcele, da? Putem să luăm de câte ori simțim că avem, eu știu, un puseu de tuse, nu avem restricții. Da? Deci scobim foarte bine, da? Nu scobim foarte mult pe margine ca să rămână puțin din ridichie, da? Ca să se formeze, își lasă zeamă, da? Dacă nu avem miere, deci mierea nu contează, polifloră, de tei, de floarea soarelui, de indiferent de care miere, numai să fie miere naturală, să știm că este foarte sănătoasă, naturală. Dacă nu avem miere, putem să folosim și zahăr, nu e o problemă, dar e mult mai sănătos cu mierea. Da? Deci am scobit, da, ridichea, am lăsat pe margine, da, puțin mai mult, da, din miezul la ridiche, apoi o punem în cănuța cu apă. Și o putem ține până la câteva zile, da? Deci nu e o problemă la temperatura camerei atâta timp cât am pus-o într-o cănuță cu apă. Dacă nu o punem în apă, se stafidește așa, se strânge, se pălește, da? Și apoi luăm miere, da? Și punem
Cam jumătate din ce am scobit. Da? Punem mierea aici și o lăsăm și în câteva ore mierea se dizolvă cu zeama de la ridiche, da? Și se formează un sirop care este foarte, foarte indicat și foarte bun pentru tuse. Deci nu avem restricții nici pentru copii. Da? Miere zaharisită. Da? Am pus aici miere. Da? O lăsăm. O acoperim cu un șervețel. Și o lăsăm până se dizolvă mierea și se formează acel sirop. Luăm cu lingurița ori de câte ori simțim nevoia. Nu există niciun fel de... Deci nu ne face rău. Da? Așa arată siropul pentru tuse, da? Indicat pentru adulți, pentru copii, este foarte sănătos. Nu conține nimic chimic. Da? În câteva ore, da? Îl consumăm și apoi punem iară miere peste. Îl lăsăm să se formeze acest sirop și tot așa 2, 3, 4 zile cât e nevoie până ne trece tuse.